episod de Minecraft Survival. Ce o să facem în episodul ăsta? Vom termina casa care nu am putut să o terminăm în episodul trecut. Da. Și nu știu, dar uitați ce am făcut aici. Aici o să-mi fac ferma. Și care dacă făceam aici, pot să vin eu să iau apă. Să iau apă. Așa. Am adus un vacă, un cal și o oaie. Nu știu de ce, dar... Așa. Ce o să fac în episodul ăsta? Ce vreau să fac acum? Să iau niște lemne de ăsta. Mi se pare că mai am în... Nu, un an. Așa. Mi se pare că mai am un stick, cred. Sau mai mult. De ăsta. Așa, că greu să iau așa. De bărți. Că am fost să iau mult. Și n-am luat de ăsta, că de la Radu. Am uitat cum îi zice. Oh! Așa am luat. Două milioane, 3 milioane. Fără numai pentru ea. Pentru iubirea mea. Nu mai am ce să îți spun. Și mă scuzați, dar am luat și eu niște lead-uri de pe creativ și da, mă scuzați. Da, uite, anul stec 43. Bun și ăsta. 32 cred că mi-ajung. Pac. Cred că o să mai tai din muntele ăsta, nu sunt sigur. O să facem și construcții cu quartz. Da, perfect. Și acum așa. Aici. Până aici. Da. Chiar la fix am pus. Cred că o să mai trebuiască să fac niște de-astea. Deci casa asta este poziționată exact la fel cum am poziționat-o pe cealaltă într-o serie care mă jucam singur. Așa chiar așa lângă munte. Mi se pare că pe undeva pe aici, cum ar veni, pe aici așa, deci stați, pe aici așa, era un drum care urcam pe sus pe un munte și așa, deci, da, cred că trebuia să iau și niște, în fine, n-are nimic.
Nu știu dacă o să arate bine. O să mă uit și o să văd. Hai că arată bine. Mamă, ce mă enervează gardul ăsta. Bine că am început soara. Ești pueda. Așa. Și așa. Foarte bine. Ok, deci o să punem geamele. Geamele. Carolina Zambala. Dacă știți melodia. Oh, da, am întrebat. Cookie, nani. No, what bad. Am mirosit un glas. Care putea să fie acolo și mai avea un șoc de bucări. Așa, mă. Da, mă gândeam la ceva și nu știu. Ok. Nu mi-a... Bă. Pune tavanul, taranana.
Așa. Foarte bueno. Ai sus. What? Da. Am crezut că... Așa. Deci aici ai buba. Tot. Ah. Nu știu cum să fac acolo. Morți, mătii. Play. Winner. Play. Cred că cam aici ne oprim și noi cu acest episod. Da, fraților. Stați să închid. Așa. Bă. Așa. Da, fraților, și cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și să share-uiți mai departe, să vadă și prietenii voștri și să se aboneze și să ne strângem cât mai mulți. Ați înțeles? Cred că la 100 de abonați o să fac live. Așa. Deci salutare toată lumea, la revedere și